Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou giveaway de pe acest canal. La 200 de abonați o să fac un giveaway cu 10 CD-uri. Ce trebuie să faceți voi ca să participați la acest giveaway este să dați like, să dați subscribe dacă nu sunteți încă abonați și să strângem peste 10 like-uri. La 150-200 de abonați să fac giveaway-ul și să scrieți în comentarii particip plus Steam-ul vostru. Acum recent mi-am făcut un site de donații pe care puteți să-mi donați câte un euro dacă sunteți binevoitor, nu vă oblig forțat. O să aveți și Steam-ul meu în care puteți să-mi donați trash-uri, ceva, cutii de 1 cent, 2. Fraților, cam atât a fost video și nu uitați. Like, subscribe și jos în secțiunea de comentarii particip și Steam-ul vostru. Vă pup, pa!